Bună, eu sunt Mari. Eu, Didi. Asta e al doilea episod pe ziua de azi. Și ce mai aveți provocări noi? Provocări, tot felul, știi? Întrebări. Răspunsuri. Ne scrieți, doar că vreau să ne puneți provocări. Pe pagina de Facebook Mari și Didi și puteți să puneți întrebări și provocări despre diferite lucruri. Da, cum ar fi afară, în casă, cu prietenii, știți? Și ce avem nou astăzi? Așteptăm. Și ce faceți? Ce ați mai făcut? Uitați-vă la clipul de pe YouTube, Mari și Didi, despre noi și alte chestii. Puteți să sub descriere, să dați la descriere și să scrieți întrebări și provocări, știți? Și astăzi o să facem o provocare cu sărit coarda. Foarte complicat chestia asta. Dani, te să facă să sari coarda. Ok, o să încerc. Du-te mai spate. Cu o coardă mică. Stați, că e prea mică coarda. Aici suntem acasă la Didi. E ca mizerie, dar... Nu putem, pentru că e prea mică. Mai încercăm bun. Stai să încerc eu. Da. N-ai încercat asta. Da. Încearcă tu că e prea mică. Stai. Da. Poftim, Didi. Uite, Didi poate cu o coardă mică. Am făcut provocarea și Cristi Popa ne provoacă să dansăm. O să încercăm. Dați-mi. Încercăm. Să ne mai uităm la întrebări. Cam mic. Denis Dănuț Zaha ne provoacă să... E bună? Ne provoacă să... Să facă Didi ca o nebună. Nu! Uitați că se vede, acum eu. Și s-a terminat. Ne vedem mai încolo. S-a terminat, ne vedem mâine, poate. Pa! Pa! Hei, hei, pa!